Yo, salutare fraților, numele meu este Nicolae, bine ați venit la un nou daily vlog. În fine, plecăm în Grecia. De fapt, plecăm la Bucale și după în Grecia. Nana, zi sincer, o să fie doar de noi sau nu? Da! Eu tot ziceam că o să putea absolut toate bagajele, astea-s bagajele lui sorul meu, ale mele și ale lor mei sunt jos. Nu știu exact unde plecăm în Grecia, în ce insulă, dar acolo va fi super șmecher pentru că o să închiriem mașină, o să ne plimbăm, o să mergem la mare, chiar o să fie super tare. Eu și așa, e un sentiment ciudat că mă duc în excursie cu ai mei, pentru că eu n-am mai fost cu ai mei într-o excursie de foarte mult timp, gen de când eram mic. Și acum, la 21 de ani, pentru că a fost ziua mea, mă duc în excursie cu ai mei. Oh, VMX-ul mic, VMX bolidul. Etel cum șade acolo, VMX bolidul. Ca o casă părăsită. Vino, Sandra. Ce faci, băi? Faci bagajele fetii? Ai? Mama? Momo! Momo! Alfi! Jos de tele! Mamă, cum mă... Alfi, țiganu! Alfi, țiganu! Oh, Lisa! Ce face, iubirea? E supărată că plecăm în Grecia? E supărată? E supărată? Am venit taxiul, mergem la gara acum și eu trebuie să-mi iau bagajul din Clio mobilul, din Clio bolidul, astăzi trebuie să iau cheile prima oară. Da, băi, cheile! Cheile! Pa, vezi! Pa! Pa! Pa, Alfi! Pa, Lisa, pa casă, pa bolid, pa. Motivul pentru care mergem cu trenul este acela că Fluence-ul, Renault, o mașină foarte de bună, s-a stricat. Mai exact la 30.000 de kilometri a picat cutia de viteze, a bubuit la propriu și n-avem mașină, iar în Clio n-aveam loc. Așa că mergem cu CFR-ul, care înseamnă cacăte fără rușine. Ia vreau să le văd, e sponsorizată? Sandra, dă-i follow. Follow la Sandra Nicolae pe Instagram și follow Marius Nicolae, linkul jos în descriere. Ia de niște chimicale. Dă-i chimicale, bune, a? Dă-mă, dă, să iau. Robeta, drobeta, turnul Severin. Vai, domnul Ciprian, dacă îți mușchi aveți pe dumneavoastră. Ia mai luați un bagaj. Ia mai luați și bagajul ăsta. Să vedem cum îl puneți. Oh, bravo, bun. Oh. București cu trenul și de București stăm o noapte și după care mergem în Grecia cu avionul. Vă mai aduceți aminte jocul ăsta? Fruit Ninja. Bravo, Sandra. Se iubire. Este Alvin. Alvin un golden. Foarte mișto, pe care nu știu de când eram mic. De așa băiatul, iată colții. E 7:30. Oh. Am dormit cred că 3 ore, superb. Și ne pregătim să mergem la aeroport, să ne urcăm pe un avion. Și sunt căcat pe mine de frică. Zborul o să fie gen de 2 ore, cam așa. Și mă liniștește faptul că o să mâncăm un avion și o să întrețin burta. Pe cap și la cai. Am ajuns la IA aeroport, ne pregătim de îmbarcare și am ditat mai bagajul după mine. Zici că-s femeie, cu o groază de haine după mine. Sandra, ți-e frică? Puștule, ia domne bagajul ăla de acolo. Ce faci cu bagajul ăla acolo? Puștule, ia domne bagajul ăla de acolo. Au, mai avem cam 2 ore până la îmbarcare. Și aici mama a cumpărat apă. Unde sunt biscuiții? Dă biscuiții. Oh, ma... Nu ăștia nu se găsea scârbos. De pe aia cu fructe naturale. Mulțumesc. Ăla de acolo e avionul cu care plecăm. Ăla. Oh my god! Da. Uite, ăsta este tunelul. Tunelul avionului. Uite avionul acolo. E ca o sufragerie albastră, gen. Sandra. Era mai mic și mi se pare că chiar la primul meu zbor cu avionul am intrat la piloți. Mai ții minte, mama? Nu mama, tu ai dat în mintea copiilor cu aceste jocuri, a? Nu mai fi da. Nu? Domnul comandant Preda, asistat de domnul copilot Doicescu, alături de echipajul de cabină. Vă urează bun venit. Acum decolăm. Bă, Marius, e oră jumate la 12 ore. Ce o să faci?
I'm always swinging for the fences. I'm always swinging and trying to hold on to this feeling while believing in this journey. It won't hurt me more than needed. It won't hit me in a hurry. I just want to call it even, but you leaving me defenses. I'm always swinging and vă mulțumim și vă dorim un zbor plăcut. Gata, am ajuns. Vai, cât de cald poate să fie. Mă, tată, dar n-ai spus că ai cumpărat un jet privat acolo. L-am aici pentru teste. E pentru teste, încă nu l-ai luat. Ai dat avansul de 1 milion de euro și... Facem aici, am luat teste. Da, exact, da. Nu ai combustibil în el, de aia nu l-am luat. Ăla e avionul nostru privat. Dar să ne place cu el dacă-l luăm. Da. Arată mișto. Hai acasă. Te bucai de but? Hai, drop, mamă. Ia și tu un pahar. Ah, am ajuns la minunatul hotel. Guys, eu am dormit 4 ore. Nu exagerez cu nimic, am dormit 4 ore. Mă simt fresh, mă simt bombă, mă simt tank. Așa că mă duc să mănânc. E uite ce mișto se vede acolo. Acolo este complexul cu piscină, cu mâncare, cu băutură. Foarte, foarte tare. Așa, apropo de o chestie, tata s-a aruncat astăzi în piscină cu telefonul și l-a distrus. Deci, uitați, asta este apă intrată în telefon aici. Efectiv, e daună totală. Dacă vă vine să credeți, este pentru prima oară când merg în Grecia, la facultatea. Mulți colegi din Grecia mi-au spus că este minunat. Ai auzit, Sandra, de realizarea făcută de tata cu telefonul? Ăsta este ai noștri? Cum e calamar la lecție? Da! Tzatziki! Aici așa, totuși. E bine să fie. Deci eu mă jur că este inuman ce mașini ieftine au grecii, așa pe cuvântul meu. Și căzute. Și căzute, căzănite. Mașinile grecilor sunt foarte ieftine, zic. Căzute, nu mai da, ieftine. Da, da. Oh, guys, închei din vlogul ăsta aici, pentru că sunt foarte obosit și vreau să mai dorm un pic. Mă obosește rău de tot climatul ăsta așa de mare. Sper că te-ai simțit bine. Nu uita să dai un like, nu uita să te abonezi. De asemenea, nu uita să dai un follow la Marci Nicolae și sora mea, Sandra Nicolae, pe Instagram. Te pup!